mâine s-ar putea să fac live și sunt extrem de sărac. Adică 2 trilioane, 2 trilioane extrem de puțin. Și cei care au peste 2 trilioane să scrie în comentarii. Și cei care au Red Fox sau Racon, îl puteți da mie să fac și eu puțin bonus, după aia vi-l dau înapoi, că eu mereu dau ceva. Am dat un Red Fox pe 3 trilioane și 1 trilion am dat la un prieten. Da. Și vreau frumos să intrați pe live. Mâine la ora 3:30 fac live-ul. Sau mai devreme, cel mai bine este să vă uitați la 3:20. Pentru că, nu știu, s-ar putea să-l fac ori mai devreme, ori e mai târziu. Dar cel mai probabil o să-l fac mai devreme. Deci, vedem. Da. Și sper să ajung la 1000 de abonați. 1100, dacă ajung la 1000, fac live în fiecare sâmbătă. Dacă ajung la 100, voi face live o dată la 3 zile. Ba nu, că e mai bine. What the heck? O dată la 3 eventuri, adică 3 sâmbăte, adică 3 săptămâni. O dată la 3 săptămâni. Voi face live. Deci, da, sper să intrați cât mai mult și să vă dau ad. Da, și am uitat să vă zic. La început o să las o secțiune în care o să-mi vedeți numele ca să-mi dați ad, ca să ne putem juca pe serverul meu privat. Am un skin negru cu curcubeu pe margine. Da. O să fac încă un short în care, mâine o să-l fac, în care voi arăta skin-ul meu. Ok, o să